proiect la care țin foarte mult atât eu cât și domnul viceprimar Tofan, da, și domnul viceprimar Mihailescu a fost total de acord, acum să vedem că au tot felul de zvonuri că nu se va vota. Abia aștept să întâmple așa ceva. Este vorba de faptul că mâine, joi, atât la Pitești cât și la Bascov, la Mărăcineni și la Bradu și la Consiliul Județean, se vor da hotărâri de Consiliul Local / Județean cu înființarea Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru Transport Public Pitești. Asta este denumirea care ne-a fost acceptată la București. În aceeași ședință Consiliul Local se vor da aceste hotărâri de înființare. Nu înțeleg, sper să fie doar un simplu zvon care mi-a ajuns mie la ureche. Știu că în campanie n-a existat vreun candidat la primăria Pitești care să nu vorbească zona metropolitană. Acum aș fi tare curios de ce n-ar fi cineva de acord, poate doar ca să ne încurce, că știți că termenul este 31 iulie 2021, până când putem să avem studiu de oportunitate și să facem anunțul în joi. Am încercat inițial să facem, să pornim acest adipotransport cu trei localități, Pitești, Bascov și Ștefănești. În cauza faptului că în momentul de față numărul de autobuze al Publitransului nu ne permite să acoperim toate traseele, sunt 5 trasee în Ștefănești. Și le-am luat pe fiecare în parte cu domnul primar, am văzut de câte mașini este vorba și mi este teamă, nici nu vreau să-l încurc, mi este teamă că în momentul de față nu putem să le acoperim pe toate și atunci am luat Mărăcineniu și Brad, unde e un singur traseu și cu două mașini a rezolvat problema. Bascovul trebuie să fie obligatoriu. În momentul în care noi cumpărăm autobuze hibrid, dacă nu ne vine primul autobuz până la sfârșitul anului acesta, Ștefăneștiul este următoarea localitate care intră automat. După care vreau să vă spun că avem solicitări și de la și de la Oarja, dacă mă credeți. Primarul de la Oarja. În funcție. Exact. Sigur, da. Deci după ce ne vin și autobuze electrice, e vorba, ați văzut, sunt 18 luni. Deci după ce vin și celelalte, bineînțeles că pe astea le băgam pe Chitești și atunci putem să avem numărul de autobuze necesare pentru a lărgi zona.